Bună dimineața, băieți! Astăzi suntem la munte și ne dăm pe zăpadă. Cu bicicleta la mama. Lasă-mi văzut-o, e un Specialized. Exact ca a meu. Pe spate, în față. Same și same bike. Numai că ăsta are un pic suspensiune mai mare. Foarte frumos aici. Să-mi bag piciorul. Acum m-am trezit și nu știu cum e camera pusă, dar fix acum a 10 minute m-am trezit și am văzut că o să fie foarte cald azi. Și am zis să fac vlog cât mai pot, că se topească zăpada. Deci în vlogul ăsta să vă uitați la mine cum o ține să nu cad. Dacă îmi dau drift, merge? Deci bine, băieți, pe aici am căzut. Sper să nu mai cad odată. N-am, fix aici am căzut. Fix aici, fix în zona asta de nasoală rău. Dar și eu prost merg în gheață cu bicicleta. Hopa. Știu că nu o să vi se pară așa de greu, dar cred că nu e foarte greu. Rău. Hai să mă picior. Băga mea picior. Am intrat. Băga mea piciorul a doua oară. E clar, mi-am dat cu GoPro în ghidon. Dacă cad pe gheață doare tare rău. Văd din propria mea experiență. Da. Cam povești, pe bună. Bine, ține-o sus. Așa. Am coborât eu ieri pe acolo, dar nu e nimic ca wow. Aici e. Wow. Trebuie să mereu schema trotinetă. Mai pedală. Bun. Prima dată cu bicicleta pe zăpadă, nu ca aia din Giro, că aia nu-i zăpadă, mă. Aia e ceva să fie. Hai să vedem cum merge Specialized-ul. Mamă, dar cum se aude, bă, prea șmecher. Nu bate nici vântul, nu-i viscul, nu-i nimic.
întrebați unde ești, sunt la Brăbunov. Am pus alt de jet pe frână. Ca să da, nu le pun stop alea care se stea pe frână trebuie mereu. Bun, încerc să iau linii să nu mă facă să alune sau să ies sau era să nu mai merg deloc. Când ai să mă prins pe gheață e ciudară. Din aici e doar gheață, aici trebuie să fim atenți. Gheața doare. Asta e motivația mea. Gheața doare. Și am ventat sistemul. Și acum mă ventează el pe mine. Nu cădea. Mă sună, răspund acum. Bine. Da, se bine. Hopa. În sfârșit zăpadă înghețată, dar cât timp n-am vorbit, vreau să zic cât timp nu-i gheață, e bine. Am vorbit înainte. Bine, țină pe aici. Bun, pompez marinarul. Hai, bă, eu mă bucur că avem pământ. Decât gheață. Pământ înghețat. Și e mai bine. Opa. Uite, oamenii la mine, ce vreau că poate prostul ăsta aici? Bună întrebare, nici eu nu știu. Hai pe boscheți. Gata, mă pun să urc. E un pic am urcat pe panta. O să urcăm pe acolo. Pe gheață. Gheață când ești prost, ești și mai prost. Deci nu văd nimic sus încă. Ba da, uite, văd civilizație. Mașina. La bine, aveți? Cam asta a fost vlogul. Ne mai vedem și data viitoare. De la Carcă, sper. Na bine, sper că v-a plăcut. Salut! Ceau!